Eu sunt Loredana și ca de fiecare dată în emisiunea mea vă invit să descoperim cele mai noi tendințe în modă, să le analizăm și să mai criticăm câte ceva, dar cel mai important să ne distrăm. Astăzi vom vorbi despre noi creatori de modă, mărci autohtone de haine și alte articole vestimentare. Cel mai la modă brand pentru copii din Moldova este Lia Fia, cu un stil lejer și delicat. Aici se creează cu grijă hăinuțe pentru cele mai stilate domnișoare. Micile prințese se aleg cu rochițe, bluzițe sau fustițe din cea mai înaltă calitate, așa că pot arăta și oriunde ar fi, la școală, la plimbare sau la petrecere. Pentru orice tip de vreme sau anotimp, Lia Fia are o soluție, așa că nu vă sfiți să vă reînnoiți garderoba. Acum le rog pe ajutoarele mele să intre în scenă. Salut, fetelor! Vă invit să defilați pe podium să arătați cât de bine se aranjează aceste 3 articole vestimentare, indiferent de înălțime sau siluetă. Gabi poartă o rochiță. Amelie stă bine, cred eu. Ștania are o rochiță delicată. După cum vedeți, aceste ținute se combină perfect cu niște pantofi negri, albi sau bej, iar culorile vine creează o dispoziție de primăvară. Mulțumesc! Pentru astăzi, Lia Fia are de la noi o notă mare de 10, iar noi ne vedem în curând la o nouă ediție. Sunt Loredana, vă salut, pa, pa!